Salut și bine vă regăsit la un nou episod. De data aceasta, după mult efort, am ajuns să am un rang destul de mare și să ajung la casino și la multe chestii din NetHub. Ok? Am depozitat niște cuțite. Vedeți că am și eu așa, ușor, așa, am și eu câte ceva. Punem astea când am nevoie. Și am zis hai să băgăm la ruletă. Sper să câștig ceva, că na. Puteți ajunge la această chestie cu ruleta dacă vă duceți la upgrade și vă luați jackpot online și trebuie să aveți un rank suprem și să mai aveți câte ceva chestii pe acolo. Trebuie să faceți destul de multe chestii, deci nu este nici foarte greu, nici foarte ușor, dacă știi cam ce ar trebui să faci. Există și o versiune beta. Eu vreau mai întâi să vă explic cam tot ce ar trebui să vă explic înainte de a începe video. De fapt, l-am început deja înainte de a juca. Este și versiunea beta. Dacă doriți să luați versiunea beta și nu doriți să cum să vă spun, să încercați să ajungeți la un rang destul de mare și apoi să ajungeți aici. Deși aici casinoul este mult mai dezvoltat, adică apare și chestiile astea ce au picat și chestii de astea. Acolo nu prea, doar băgați acolo și atât. Dacă doriți să luați versiunea beta și să nu mai vă chinuiți voi să ajungeți până aici, trebuie doar să căutați pe YouTube roulette case clicker și este un videoclip beta clicker de vreo 3 minute și este linkul acolo dacă vreți să jucați. Dar eu mai mult v-aș propune să jucați aici, pentru că este mult mai dezvoltat și mult mai fain decât acolo. Și hai să începem cu beturile. Am mai făcut un episod de la mine pe canal cu acest joc, doar că pe versiunea beta. Și am văzut că a fost destul de apreciat, adică chiar v-a plăcut. Și am zis să continui. Am muncit foarte mult să ajung până aici, după cum puteți vedea. Nu mai sunt pe versiunea beta, ci pe cea originală și este greu, dar da, merită. Hai să începem cu beturile și să nu ne mai lungim atât, pentru că n-ați vrea să fie un video în care eu să stau fix așa și să vorbesc, nu? Eu nu m-aș uita la acel videoclip dacă ar fi fost așa. Da, hai să vedem roșu, negru, negru, roșu, roșu, negru. Pun pariu că o să fie un negru. Acum trebuie să fie roșu, nu? Oh, ce bine că apărează. Acum trebuie să fie un roșu sau un negru. Fuck! Putem la sfârșit să luăm și de la withdraw, cum ați putut vedea și la mai mulți youtuberi. Doar că aici $1 e 10 ticheturi, cred. Și da, este mai greu. Eu am băgat 240 sau 24.000, da, 24.000 de dolari. Ok, mă băi și este cam nașpa.
Nu, 2400 de dolari, nu 24.000. Ok. Hai să vă arăt cam cum vine și cu partea de la withdraw. Vă alegeți aici câte tichete vreți să... câte, cum să spun, iteme bune vreți să scoateți de o anumită... de o anumită sumă de bani. De exemplu, pot să scot de 3.000, 4.000, hai scot de 2.000 și puteți vedea face cu se încarcă și puteți vedea ne-a dat withdraw Shadow Dangers, Vanilla și un Fanatic stickers, un GM stickers, un pistol, un FAMAS, un revolver, un Kajub, un sticker, adică și un P2000 Corticera. Cam așa ar merge această chestie. Eu am jucat și la... N-am hack, vă spun de pe acum, n-am hack. Am jucat foarte mult, majoritatea timpului când nu filmam, jucam acest joc. Și tot ziceam, hai bă, când dracu fac și eu niște bani pentru ruletă, pentru că am văzut la Motherfucker. Am văzut la mai mulți youtuberi, da, cum jucau și mie chiar îmi plăcea. Și am zis, bă, nu se poate, băgăm un all-in. Nu se poate, trebuie neapărat să joc și eu. Și tot am încercat să-mi fac cont de Steam, nu știu ce, ca să-mi dea 300 de jetoane de alea, chestii. Și până la urmă am văzut că s-a băgat un update cu această ruletă. Și eram ceva, oh my god, și am ajuns la chestia asta. Băgăm 200, așa, vedem câte 3.000, puțin. Flip în iPhone nu vreau să-l dau, adică ăsta, vreau. Voi ține pentru tot restul vieții la mine. Și logica de la acest minigame este că, de fapt, ce logică, sunt retardat. Ce ar trebui să aici bagi un cuțit și faci profit, apoi scoți înapoi niște cuțite mult mai bune decât acelea care le ai tu. Chiar nu. Mi-a venit o idee să fac la equipment, contract. Stai că am uitat că sunt mulți care. Da. Ok, depozit. Bag ăsta. Bag un revolver. Bag famasul ăsta și... Ok. Aici e bine să-ți arunci trash-urile pe care le ai de la tine în inventar. Mă gândesc pe ce să pun. E de jetone. De 1000 de jetone cât ar veni? 100 de dolari sau 10? Habar n-am. Vedem. Deci a fost un negru, roșu, negru, verde. Negru. Cred că ar fi un roșu. Nu se poate. No, de ce? Și ce mă face asta să fac? Să faci că un all-in pe roșu. Cum? Mama, racă. Hopa, ho. Oricum eu scot înapoi cuțitele pentru că sunt un un jucător profesionist de keys clicker și chestii.
Băi, ce am atâtea tichete? Bag suvenir, nu bag. Nu știu ce să bag. Bag ăsta, nu-mi place. În general, nu bag gata knife-urile. La mine cred că deja e o tradiție. Nu există video în care să nu-mi apară chestia asta, cum mai am 15%. N-are cum, deci n-are cum. Trebuie să fiu roșu. Fuck yeah. Fuck yeah. Așa se face banii. Nu, așa se face banii. Nu. Mă înțelegeți greșit. Bă, pun pe negru. Îmi pare că acum când pun pe negru vine roșu. Toți gâtul. Pisica. Neam. Yeah. Finally. Stai să vreau să mă ceva. Sunt 4, 3 ori. Da, am uitat. Pot spune și pariuri la meciuri, gen, cum să vă explic. Pariez pe, cum e la fotbal, pariez pe meciuri, aici pariez pe jucători, pe echipe de jucători. Care va câștiga, care e chestia. Care înțelege. Și de aici sunt sigur, da, sigur că va veni un roșu. N-are cum. Era curcubeu. Este roșu. Este. Motherfucker. Nu-mi place cum. Deci, va fi nevoie să facem chestia asta. Vedem până la urmă cum decurge chestia asta. Deci, negru, roșu, negru. Cum ar fi un roșu și negru cu un părâu. Da. Ok. Nu-mi pasă, până la urmă pierd. Și cam atâta. Ce vrei să continui? Doar pierd. Pierd! Da. Ar fi bine dacă ar upgrada, ar upgrada puțin ruleta să pui pe două chestii, gen eu nu mai pot să pun acum pe roșu. Și acum pe final, maxim hidro. Nu trebuie să facem nu trebuie să scoatem ăsta. Opa, ăsta să scot. Ăsta. Mi-a dat shit-uri. Ăsta. What the fuck? Like so. Ok, cam asta a fost cu acest episod. Eu am fost Ender și ne vom vedea data viitoare. Cred. Pa!